deloc. Până să terminăm acest video. Mă, vii de seară în pub. Hai că am rezervat masă. Vin, normal că vin. Mă gândeam înainte să plecăm, să dăm o fugă până la... Taci-mă puțin. Ce? Auzi-mă acolo. Ei, a venit Iardeana în camera vecină. Lasă-mă că sigur a venit să învețe cu Raluca pentru examen. Și pe lângă asta, e și așa puțin mai tocilară. Dai bună rău, mă. Aș vrea eu să răsfoiesc prin cărticică. Lasă-o măcare și prieten. Nu mă interesează. Bine, hai că vin și eu cu tine să fumez pe vol. Salut, Raluca! Diana, nu știam că ești aici. Ce faceți? Bine, Orlando. Învățăm că avem mâine examen. Bine. Raluca, nu te superi așa, că vine Emilia și prietenul meu să învățăm împreună. Nu, chiar deloc. Fetele, nu știți cât e ceasul? E 5:45. Mersi. Deci, aici la capitolul 7 trebuie să parcurg... Nu aveți cumva o radieră? Nu avem radiere. Credeam sigur că aveți o radieră. Eu zic să începem cu primele 5 pagini, că alea sunt cele mai grele și sigur... Ce faceți? Măi, da ce vrei? Nimic, am venit să învăț și eu. Ce? Da, măi, Orlando, tu nu ești la aceeași facultate cu noi? Nu contează. Nu contează. Omul cât trăiește învață. Bine, hai că încep eu să citesc. Înțelegerea conținutului specific, mecanismelor și finalităților nu au fost realizate dintr-o dată, ci a parcurs o serie de etape. Într-o primă etapă... Chiar învățat? Măi, dar te rog să ne lași să învățăm. Știi ce mă gândeam eu? Că, suntem aici noi trei și știi ce putem face noi în trei și e foarte mișto? Cred că e cea mai lungă și mai groasă pe care am văzut-o. Mersi. Nu am mai văzut-o așa mare niciodată. Hai apucă ușor. Mamă, dar așa mare că nici nu știu cum să o țin. Auzi acolo ce se întâmplă. Și că vine prietenul său, Diana. Salutare! Nu știți, aici sunt fetele. Frate, eu nu aș intra în camera în locul tău. Hai, Diana, zi și bagă în gură încet. Dar ce greu mâncate în gură. Diana! Scot-o din guriță! Pui, Diana, pui! Vrei? Mamă, frate, dar ce groasă ții! Hai că încerc să o iau și eu în gură. Iau încet, să nu o rup. Nu ți-o rup, mă. Ad aici. Frate, ce căcat fac ăștia?